Noapte de noiembrie, de Alexandru Macedonski. Jedi is landing on some silent shore, where billows never beat, nor tempests roar. Samuel Garth. De un nas către ziua visasem că murisem. Zăceam sub crin și roze, suflare nu aveam. Și mumă, frați, prieteni și toți pe câți iubisem, cuprinși de o jale adâncă, plângându-mă, îi vedeam. Intrau în curte ciocli cu fața uscățivă, călări intrau în treapă și doi sau trei ostași. Veneau la urmă popii cu cabuturii de grași, cu pântece rotunde umflate de colivă. În albe sovonite, sub flori de lămâiță, vin fete închiriate să-mi țină de panglici. Apoi o întreagă ciurde de orbeți și de lelițe, pomană când se face se află și calici. Dar muzica e gata și popii se află gata și toți vor să mă ducă mai iute lângă tata, ce doarme în uniformă, gătit ca pentru bal, alăturea cu spada de ostaș și general. Ziarele chiar ele, unindu-se, mă rog, pe pagina a treia mi-au pus un necrolog. Discursuri de altă parte, turnatul sau mai multe, și pare că o să fie și lume să le asculte. Sărmanul Macedonski s-a dus ca o clipire, ca rază, ca scânteie, ca vis, etc. O moarte neîndurată a vrut a-l secera și muzele vor plânge, rămase în văduvire. Parada, cum se vede, e bine întocmită. Am pop, jandar și fete, iar poarta e cernită. Spre gloria am cea mare de sus și până jos și nu lipsesc discursuri și anunțuri prin gazete. Iar moartea m-o să facă chiar ciocli să se îmbete. Spre a viei propășire și al cărciumii folos. Sunt mulți ce zic că moartea e lege foarte crudă. Eu însă milostivă aș crede să o numim. În contul ei atâția trăiesc fără de trudă. Și ce s-ar face popii de-ar fi să nu murim? Dar doctorii, dar ciocli, dar inima dușmană. Dar cei câți ne mănâncă cu poftă din pomană? Femeia ce ne scaldă, dricarul și trocarul. Dar mulți pe care înseamnă aproape că nu-i bagi, orfanii ce ne îmbracă jilețe și nădragi, dar baba cu tămâia, groparul, colivarul, dar raiul și chiar iadul, căzând în faliment și depunând bilanțul din lipsă de aliment. Dar faptul că dădaca, chemată să ne crească, zadarnic cu strigoi ar vrea să ne îngrozească, dar câte și mai câte pe care le-am uitat, venind să ne deschid al morților palat. Coșciugul meu, în fine, e dat jos pe scară. O muzică îl primește cu jalnic ai fanfară. În urmă se aude suspinul năbușit al scumpelor ființe ce în lume m-au iubit. În negru și în lacrimi prieteni s-arată, iar mumea între din și apare leșinată, pe când pornește dricul și-al lui întreg convoi, cu doi jandarmi înainte, cu doi jandarmi înapoi. Și ce? E cu putință? Paradă și onoare. Pe când aveam speranța să mor într-un spital. Și ce? Se plânge încă acela care moare și nu mai este viața un comic carnaval. Și ce? N-au să mă ducă pe masă de disecții? Și ce? N-au să-mi împartă cadavrul meu în secții și n-au să-mi pună oare nici creierul în cântar, luând apoi pretextul de lacrimi și afecții. Pe groapa o să-mi toarnă pietroiul tumular. Dar ce-am fost oare în lume? Ce cugete sublime, venirea să mă înalțe trecând pe harpa mea. Cioplin mereu la versul, cioplin mereu la rime, făcut am ca să plângă pe cine mă citea. Umblat am printre stele, urcat am prin văzduhuri, chemat am împrejur năprasnicele duhuri și fost am prins vreodată furând, precum se fură, din perlele ce vecinic se cer pentru dantură. Sau premii academici căzura asupra mea cu gloria lor falsă și suma lor mai grea. Cântat am la ocazie așa precum se cântă, măriri de contrabandă sub masca lui Caton și în cele două taberi ce zilnic se frământă, jertfit am vreodată la glorii de carton. Fundat am oare în țară republici dintre acele prin care ajung atâția dinastice proptele? Făcut am oare în lume ceva ca să fiu demn de asta îngropăciune cu muzici triumfale? Sau poate am prieten la bănci naționale și popii înfățișează al dragostelor semn? Nimic din toate acestea, nimic din fericire.
Prietenii ce lasă ai soartei prigoniți, avuți, dacă se află, sunt numai prin simțire și mor deopotrivă de plâns și de iubiți. Parada însă trece pe podul Mogoșoaie și începe să pici o borniță de ploaie. Dau fuga trecătorii, efectul e stricat și mumă mea scontase al pensiei mandat. Jerfind o lună întreagă din zilnica ei hrană, nevrând ca să mă îngroape orașul de pomană. Dar iată că prin geamuri privind din cafenele, pe când își beau cafeaua, întihnă știutele cafele. Samsarii se întreabă să afle de-a murit vreun negustor de bursă ori vreun lipscan falit. Pe loc ce li se spune de mine, își urmează vorbirea ca într-un singur cuvânt ce însumează câștigul epopeii de atâtea mii de ani, divină comedie, având ca titlu bani, poemă ce cuprinde amor, dureri, plăcere, cu raiul în urcare, cu iadul în cădere, câștigul ce se înalță pe același pedestal, moral întotdeauna și vecinic imoral, câștigul ce în picioare, călcând virtute, lege, trufaș înaintează spre tronul său de rege și în templul bogăției, intrând triumfător, în hohotul monedei sub bolte se așează, iar galben ca metalul din care se formează, apasă asupra lumii și o ține sub picior. Mulțimea fermecată de falsa maestate se închină umilită la această zeitate, iar sufletul în care pătrunde, ars și trist, din cerurile înalte, trăsnit e prin noroaie, căci aripa îi semiață deodată se încovoaie. Se face grea ca plumbul purtând pe anticrist. Parada ajunsese în strada franțuzească. O doamnă din caretă, văzând-o în drumul său, uitând că e supusă la legea cea obștească, a pus să întoarce cai, zicând că e semn rău, iar alții, în credință, că ortul l-am dat popii, din oftică sau tifos batistele scoteau și dându-se într-o parte la nas și le puneau, crezând că îi molipsește mirosurile gropii. Când însă București, care am suferit, rămase în urma noastră în ceață învelit, cu turnuri de biserici, cu teatre și palate, cu întreaga lui satiră de lux și de păcate, cu oameni ce declamă strigând patriotism, împinși de același patim și același egoism, cu corpuri fără inim și țeste fără creier, sau care cântă atâția stigleți și atâția greieri, oraș în care zilnic dreptatea în genunchi de corpi zucru mărieroasă la rărunchi, prăpastie în care virtutea este o crimă și crima cea mai neagră virtute mai sublimă, Gomoră renăscută ce poartă în al ei sân, pe lângă ei pierire pe-a neamului român. Când el rămase în urmă, zăcând în jos pe vale, cu falsa-i bucurie mai tristă ca o jale, și când încet urcam costișul înverzit, lăsând pe mâna dreaptă clădirea afumată, din care întreaga lume largă pornisem altădată, atât de tânăr încă și atât de fericit. Pe marginea șoselei două oameni se arătară. Era un copil Andru, era un biet moșneag. Copilul plin de viață, bătrânul întoiag. Și dricul ajungându-i căciulile-și luară. Țăranii nu știu carte, dar stând și în drumul meu, din inimă șoptiră, să-l ierte Dumnezeu. Era în apusul zilei și stâlpii se citise. Deschisă ședea groapa, coșciucul sta deschis. Și soarele o rază de adiom trimise, spărgând o clipă norii din altul său abis, o rază înmuiată în cerurile albastre, ce în cale adunase tot focul de prin astre, și care în cimitirul cuprins în cei de seară, căzuse luminoasă pe chipul meu de ceară, dar plânsetul răsună. Momentul e solemn, pe brațe se ridică coșciugul meu de lemn, și în raza ce apune și în vântul ce șoptește, și în jalea ce pe fețe adânc se întipărește, la marginile groapei mă poartă, mă depun, pe țărmii vecinicie cu brațe încrucișate, aștept ca să mă arunce prăpastie căscate, din care cine știe, voi naște mult mai bun. Voi naște mult mai bun. Un popă ce uitase pe piept am pune cruce, se uită împrejurui, o cere și s-aduce. Aș vrea să-i pot, ai spune, că nu voie suport, că în viața am purtat-o pe umerii-mi legată, ducându-mi tinerețea sub dânsa încovoiată. Dar crucea te urmează oriunde, viu sau mort. Alături cu coștiugul zăcea un sac de oase, era un babel groaznic de craniuri hidoase, pe care stau șuvițe de păr înțărânat, iar unul dintre ele, zdrobit de-al vremii dinte, în lume îmi zâmbise cu fața-i de părinte.
lăsând deschisă ușa la inimii palat de șertăciunea lumii. O mumă ce-l născuse, o soră ce pe brațe în cântece crescuse, cu cerul și cu raiul în ochii ei de azur, alăturați prin moarte, femur lângă femur și țeastă lângă țeastă, un sac îi încăpuse. Înapoi Manfred și Faust, adânci cugetători, fantasme ce în veghiere ședeați până la zori, problema urmărită lăsară-ți tot problemă și voi v-ați pus pe frunte o falsă diademă. Ați invocat pe oameni, ați invocat pe zei, urcat v-ați prin lumea de umbre și de vise, servitul v-ați de cuget ca punte peste abise, dar groapa vă sfidează rânjind din fundul ei. Priviți-o și răspundeți, dar vezi ce ne răspunde. Pătrundeți nepătrunsul și spuneți-ne unde. Ne ducem când mormântul asupra ne s-a închis. Un vis e oare moartea sau viața e un vis? Tăceți, voi nu răspundeți. Rămași fără cuvânt, pe buze v-au scris viermii răspunsul în mormânt. De tot se înoptase și lumea cu grăbire pe acasă se întorsese, pătrunsă de uimire. Uimire trecătoare că iată-mă îngropat și omul care cade e repede uitat. Furtuna când pe aripi de vânturi se aduce, ce-i pasă unei frunze de frunza ce se duce? E oare mai puțină vârdeață în păduri sau umbră mai puțină sub bolți de frunzături? O floare dacă naște și îndată dacă moare, se face în grădină un gol pentru o floare? O stea dacă lucește stingându-se pe loc, sunt stele mai puține în cerul plin de foc? Natura își urmărește sorțirea neîncetată și steaua ce se stinge și frunza ce uscată, verdeață, flori, insecte și tot ce este viu se duc fără să lase o lipsă cât de mică. Un om dacă dispare, un altul se ridică și în cartea vieții nume se șterg sau se înscriu. Orașul sta pe vale culcat cu nepăsare. Pe uliță s-aprinsese lumini de felinare. Trufia în trăsură, mizeria pe jos. Lărgea prin tot orașul un haos comotos. Șampanie la cap și aveau mulți făcând paradă. De golul cel din creieri, de plinul cel din ladă. Dar ușile la teatru deschise se aflau. Pe scenă mușchetarii cu zgomot se jucau. Ce vreți? Pe atunci vremea era înapoiată. Cohorte fără număr n-aveam stejar și brazi. Descrieri, sărăcia era neasemănată. Aveam un Odobescu, n-aveam pe cei de azi. Directorul, în lipsă de iepuri ca să-mi puște, din loje cu mândrie făcea vâna de muște. Sion, Ventura și alții alături dormitau. Urechie-și da silințe, tihnit la loc să șeadă. Vedea cu ochelarii și tot nu vrea să creadă. Coriștii și artiștii ca fiarele urlau. Era un demn spectacol de teatru, pentru care luptaseră atâția se jerfindu-și a lor stare, voind să se înalțe un templu literar, cu piesele române cu sute la dosar. Era un demn spectacol de al țării propășire, să vezi că galeria aplaudă în uimire la întâia detunare de pușcă sau pistol, la întâiul semn de patos, la întâia sfărăire, înscrise sau nescrise, în fiecare rol. Cortina cade, piesa e foarte aplaudată, dar lojile sunt goale sau date fără plată, director peste teatru fiind un vânător. Mă rog, de ce n-am pune și piese de obor? Părerea mea desigur că este împărtășită, scânteia de talente fiind înăbușită și publicul urmându-și să fie tot ce a fost, făptură neînțeleasă, nici om de duh, nici prost. Privind cu nepăsare la tot ce se petrece, mai rece e ca mine, în groapa mea cea rece, și îndată ce s-arată prin el cât un smintit, ce-ar vrea ca să ridice o voce revoltată, povara calomniei s-o poarte ca răsplată, i-o pune în spinare și totul s-a sfârșit. Mergi, tristă Românie, pe calea începută, și voi, iubiți prieteni, petreceți sau cântați,
Lăsați-mă însă mie odihna cea tăcută. Lăsați-mi visul morții și nu mă deșteptați. Ce-mi pasă dacă lumea a fost și e tot lume? Ce-mi pasă de rămâne cum e și cum a fost? Ce-mi pasă de se întreabă sau nu de al meu nume? Prin moarte câștigată am obșteșcul adăpost. Și iată o suflare ce ramurile atinge. Se pare că închide la zgomot orice porți și luna se ascunde și candela se stinge pe pietrele învechite, pe crucile de morți. Tăcere. Este ceasul de negură și taină. Se îmbracă cimitirul în noapte ca într-o haină. O rază nu se vede în cer nici pe pământ. Aștept cu nerăbdare ca morții să se scoale, lăsând să le rămână coșciugurile goale, dar mut îmi e mormântul și mut orice mormânt. Și ce? Nimica încă, nimica decât noapte, nici ciocnete de oase, nici rânșete, nici șoapte. Dar oare ce fac morții? Să vină, voi să știu. Gândind aceste vorbe, vederile-mi senine zăceau din fundul gropii, târându-se spre mine, un șir de viermi oribil cu corpul cenușiu, cu toții pe coșciugum se urcă sau se agață, se apropie minutul cu dânsii să dau față. Puterea îmi lipsește să-i calc și să-i zdrobesc și ei, răzând capacul coșciugului, vorbesc. Ah, iată, zice unul, e omul și-a lui fală. Priviți-i slăbiciunea sub piatra mormântală. Și el a fost în lume, întâiul dobitoc. Mânca pe celelalte ca lupul într-o turmă. Mâncat va fi acum de cele de pe urmă. Loc viermilor să intre. Și viermii avură loc. Intrară câte unul prin scândurile roase. Pe talpa cizmei mele urcau mereu. Sudoarea într-o clipă m-a ajunse până la oase. Voi să strig. Dar somnul cel vecinic este greu. Mărșav deodată unul pe buze mi se prinse. Înfic doi alți în pul pe mandibulele lor. Ploapele la urmă de un roi îmi sunt atinse. În ochii îmi intră 10. Era îngrozitor. Simți atunci în mine o repede schimbare. Părea că mă duc înger pe o dulce legănare. Lăsându-mi învelișul la viermii din mormânt, pluteam prin al meu suflet mai sus de acest pământ. Eram împins de o forță și tainică și mare și aripe de vulturi, răpindu-mă în zbor, purtat pe o rază albastră ca raza de ușor. În casa părintească, muiat în foc de stele, intrai pe o fereastră, prin aer tremurai, trecui ca o suflare prin părul maicii mele, lucii în două lacrimi și calea mea urmai. Era un zbor fantastic, un zbor fără de nume, ca zborul lui Mazepa pe calul său legat. Și trăieram pe vânturi și colindam prin lume, purtat pe unde corpul odată mi-a călcat. Câmpiile întinse păreau niște năluce și Dunărea un șarpe dormind peste câmpii. Tot omul o furnică ce naște și se duce, iar munții cei gigantici abia niște copii. O pată cenușie în josul meu s-arată, e marea care vecinic cu pânze e încărcată. Și dincolo de țărmul ce a fost de zei iubit, pe care îl încunună naramsul înflorit, Italie iubită, primește o salutare cu tainica scânteie a sufletului meu. În ceață piere apa și sânul tău mi-apare, Florența, Roma, Neapol culcat pe lângă mare, Molatic, Iazarone, dormind, visând mereu. Vesuviul în aer împinge zi și noapte coloana sa de flăcări, coloana sa de fum. Sorrento scaldă în valuri naramzi plini de șoapte. Pompeii lăcrămează la colțul unui drum și în vecinică lumină mă duc fără încetare. Trec mările albastre și nu mai am hotare. Munți, dealuri, văi și câmpuri străbat neobosit, purtat de aceeași rază, ușor și fericit. Orașele sub ochii îmi le văd zăcând de-a rândul și unul după altul, mai repede ca gândul, ce zboară ca un fulger pe o harpă de poet, se șterg fără să-mi lase vreo urmă de regret.
văzând aceiași oameni, văzând aceeași lume. Urcau până la mine aproape aceleași nume și când la urma urmei acasă m-am întors, asupra-mi începuse uitarea ca să treacă. Se uită totdeauna acela care pleacă și firul amintirii se rupe de s-a tors. În inimă nu este nici rană, nici durere, ca zilnic să păstreze întâia ei putere și nimeni nu rămâne a fi nemângâiat. Tot omul află în viață, în vreme sau în sine, puterea ce e în stare durerea să-i aline. E lege naturală când mor să fie uitat. În groapă, corpul șubre de-abia împutrezise și chipul meu cu totul în inimi s-o filise. Iar mumă mea, chiar dânsa, mai rare ori plângea. Uitare, cât mai iute, mângă-i-o și pe ea. Din viața pieritoare, trecând în altă lume, în viața fără moarte mă duc să strălucesc și fără a mă înțelege și fără să am vreun nume, mă simt cu totul altul și încep ca să trăiesc. Dar cum deschis sta cerul atunci deodată, dar visul meu de o noapte un zgomot m-a tezit. Eram tot om, tot formă, tot lucru pipăit. Privi către fereastră, era o zi norată. Născândele ei raze piezdiși se strecurau. Părea că e însă branic natura încărcată și frunzele la vânturi gemând se scuturau. Aceasta este o înregistrare cărțiaudio.eu. Această înregistrare este citită cu respectarea legislației în vigoare pentru cărțiaudio.eu. Copierea, repostarea, multiplicarea, vânzarea, închirierea și sau difuzarea publică a acestei înregistrări, fără acordul scris al cărțiaudio.eu, constituie infracțiune și se pedepsește conform legilor în vigoare. Pentru noutăți, vă invit să vizitați site-ul www.cărțiaudio.eu și să ne susțineți cu un like, subscribe și follow pe canalul de YouTube Cărți Audio. Vă rugăm să-i susțineți prin donații pe naratorii voluntari ai acestui canal și site. Vă mulțumim și vă dorim audiție plăcută în continuare.